Din discuțiile pe care le-am avut cu mulți dintre voi, mi-am dat seama că ar fi o componentă utilă de discutat astăzi. Așadar, aș vrea să reiau modelul de business și modul în care eu l-am construit pentru acea activitate a platformei de rezervări online. Da? Și vreau să vă trec un pic prin el, să vedeți exact cum se leagă și cum se influențează unele din aceste secțiuni și de ce sunt ele importante. Astfel, vă amintiți că vorbeam despre acea platformă de rezervări online în care am fost implicat în urmă cu câțiva ani, da, și toate acele lecții care le-am tras și care le-am învățat ca urmare a acelei activități. În speță, noi încercăm să targetăm administratorii, dar administratorii terenurilor de sport. Și vă spuneam că încercăm să construim business-uri centrate pe nevoile clienților, da? Dinspre segmentele de clienți. Practic, am definit ca și un prim segment de client administrator. Am denumit administrator și am spus că administratorii terenurilor de sport sunt principalul client cu care eu vreau să îmi desfășor activitatea și care consider că ar avea cel mai mare interes să achiziționeze o astfel de soluție. Da? Apoi am mai definit un alt segment, segmentul amatorilor, i-am denumit eu, da? Practicanții de activități sportive, care de regulă rezervă terenuri și facilități pentru a face sport. Bun, acestea ar fi cele două segmente pe care eu le targetez, da? Ce puteți observa aici e că, exact ca și în Launchpad, ele au culori diferite pentru că vreau să văd restul elementelor din afacerea mea care se aliniază cu nevoile sau specificitățile acestor segmente. Da? Unele vor fi comune, altele nu, dar în momentul inițial trebuie să completăm segmentele de clienți. Sigur că voi în spate, deja pentru fiecare dintre ele, ați definit și ați conturat niște profile și după aceea niște dimensiuni. Da? Nu revin pe ele pentru că deja le-ați făcut, vreau doar să vă dau o privire de ansamblu a modului în care folosim acest instrument. Continuăm cu exemplul nostru, da? Mergem mai departe și tratăm acum propoziția de valoare sau acea oferta noastră tradusă pe înțelesul clienților, adică menționăm lucrurile care le oferim efectiv clienților noștri. Și din perspectiva acelei platforme am spus că cel puțin amatorilor, da, le oferim posibilitatea de a face rezervări rapide, online, fără să mai trebuiască să dea telefoane, să treacă prin tot acel circuit de comunicare cu cei care administrează bazele de date, după aceea cu partenerii cu care se duc să facă activitățile sportive și așa mai departe. Evident că o propoziție de valoare, da, acel element, acel cârlig sau momeală care o folosim pentru atragerea amatorilor de activități în platformă, da, ar fi faptul că poți să faci rezervări rapide și directe pe online sau de pe telefon, respectiv de tabletă sau orice dispozitiv conectat la internet. Da? După aceea, am zis noi că ar mai fi interesat să primească notificări și confirmări vis-a-vis de realizarea cu succes a acestei acțiuni sau activități. Pentru administratori, le oferim prin gestionarea eficientă și automată a terenurilor. Practic, renunță la agende, renunță la toate problemele alea care de multe ori duceau la suprapunere, să ajungă 2 sau 3 echipe în același moment și să nu poată să le ofere un teren disponibil. De asemenea, pot să încaseze instant contravaloarea serviciilor fără să mai fie probleme de nu am rest, nu pot să încasez acum, nu pot să tai bon, nu pot să tai chitanță și așa mai departe. Cum livrăm, da? Care e acel loc în care se intersectează serviciul nostru cu banii clientului și anume locul e în platforma online și aplicația mobilă, pentru că aveam și o aplicație mobilă. Da? Atenție, diferența între canalele de distribuție și relațiile cu clienții e legată de faptul că un canal de distribuție reprezintă acel loc în care
se face transferul dintre ceea ce oferiți voi, da, și banii clientului. Și în speță, în cazul de față, este o platformă online, da? Pentru că poți să faci plata cu cardul. Dacă ai o activitate gen salon de masaj, da, canalul de distribuție, modul în care poți să vinzi, da, și locul în care tu prestezi serviciu și clientul îți dă banii, este salonul de masaj. Da? În cazul în care vinzi produse și ai un reseller, un furnizor care cumpără o anumită cantitate de la tine și pe aceea o revinde mai departe cu un anumit adaos, da? Acela e un canal de distribuție. Chiar dacă tu mai ai un magazin propriu de unde vinzi acea soluție, da? Acesta este canalul de distribuție, locul în care banii clienților rămân și noi prestăm serviciul respectiv sau oferim produsul pe care îl dezvoltăm. Da? Și atât pentru amatori cât și pentru administratori, canalul de distribuție în cazul acestei idei este aceeași platformă online. Am menționat-o aici de 2 ori pentru a evidenția faptul că vorbim despre exact același canal, nu e nimic diferit, doar că pentru ambele segmente de clienți folosim exact același canal de distribuție. Mergând mai departe, în partea de relații cu clienții sau customer relationships, acolo trebuie să menționăm modul în care atragem clienți noi în business, modul în care menținem clienții existenți în business și modul în care încercăm să le vindem mai mult clienților existenți. Da? Achiziție, retenție și dezvoltare ar fi cele 3 cuvinte cheie care trebuie să le adresăm în secțiunea asta. Și noi ce am spus că amatorii de activități sportive îi atragem în business prin intermediul unor reclame plătite. Da? Google Ads. Mergem și facem o campanie plătită în care promovăm platforma, ei vin și fac oameni. Da? Simplu și direct. Facebook Ads, de asemenea, similar, doar că mergem pe platforma Facebook. Acum, am considerat că pentru administratorii bazelor sportive nu putem să avem neapărat sau putem să avem genul ăsta de abordare cu Google Ads, Facebook Ads, însă cel mai eficient ar fi o abordare directă, 1 la 1, prin intermediul unei forțe de vânzări. Asta înseamnă să angajăm o persoană, 2, 3, câte ne permite bugetul pentru a ajunge cu informația la acești administratori, pentru a discuta cu ei vis-a-vis de nevoile pe care le au, practic despre canal și despre asta o să discutăm în partea următoare. Bun. Putem să atragem clienții, să-i menținem și după aceea să-i dezvoltăm. Da, putem să creăm niște forumuri unde ei să interacționeze unii cu ceilalți. Da? Putem să facem o multitudine de lucruri. Ideea e să nu fie nici foarte aglomerat business model canvas-ul nostru, dar nici să nu ignorăm anumite informații care s-ar putea să fie importante. La un moment dat, dacă devine prea aglomerat, o să putem să filtrăm elementele în așa fel încât să rămână doar cele care ne sunt importante și esențiale. Ai legat de partea din interfața business-ului cu clienții, dar ne mai rămâne partea de surse de venituri despre care am discutat ieri, și anume modul în care vrem și putem să facem bani. Pentru că Business Model Canvas-ul e un organism viu. Pe diferență de un plan de afaceri care e destul de static și rigid, aici lucrurile sunt într-o dinamică continuă, motiv pentru care dacă astăzi e într-un fel, mâine sau poimâine poate să fie în alt fel, sau peste o lună sau 2 poate să fie în alt fel. De ce? Pentru că deja am niște informații în baza interacțiunilor care le-am avut cu stakeholderii, care mă ajută să îmi schimb ideile, să betonez altele sau să adaug unele noi. Da? Ceea ce e cât se poate de normal în faza asta de căutare a modelului de business optim pentru a dezvolta afaceri. Atunci, cum ne gândeam să facem bani de pe urma amatorilor? Nici cum. Practic am zis, banii facem de pe administratori, ei avem nevoie de utilizatori, avem nevoie ca să fie un număr cât mai mare, pentru că atunci administratorii ar fi mai interesați de soluția noastră. Și aici avem un model de business de tipul freemium, da? Adică îi dai ceva gratuit unui grup și iei banii de pe celălalt. Foarte similar cu ce are Facebook-ul, în care
Ne dă Google, ne dă Gmail, Maps și alte servicii gratuit, da, ca să creștem în număr cei care folosim aceste servicii, iar la schimb ei ne vând pe noi ca și ca și produs, ca și bază de date celor care vor să-și facă reclamă. Apoi, facem bani de pe urma administratorilor prin intermediul unor abonamente pe care ei trebuie să le plătească. Aveam un model de a atrage mai rapid clienții în business și de a le oferi 6 luni gratuite. Iar după aceea, abonamentul lunar ar fi de 25 de lei pe lună per teren. Deci, nu ar fi fost o avere, ar fi fost ceva gestionabil și ușor de gândit. Arăta modelul de business la momentul respectiv și, sigur, partea din spate, dacă bucătăria internă, dacă e să o descriem, principalul focus ca și activitate a fost activitatea de promovare și anume creșterea numărului de utilizatori, da? Asta ne doream, să avem atât amatori cât și administratori, da, campanii, realizarea de campanii, după aceea și optimizarea platformei, dezvoltarea continuă, adaptarea la toate schimbările legate de motoarele de căutare, tehnologii și așa mai departe. Da? Câteva din elementele de bază. Cam astea trebuie să apară în modelul nostru de business. Când mă refer la elemente de bază, mă refer la acele activități care noi trebuie să le facem zi de zi, săptămână de săptămână, lună de lună, recurent, pentru a putea să livrăm soluția în brațele clienților. După aceea, din perspectiva resurselor cheie, pentru această activitate erau programatorii și specialiștii în marketing și am nevoie de programatori și specialiști în marketing. Dacă vreau să fiu un pic și mai specific, m-ar fi ajutat și aș fi putut să spun programatori în tehnologia JavaScript și specialiști în marketing online sau campanii plătite. Specificitatea ajută. Sigur că în acest tablou de ansamblu nu trebuie să punem toate detaliile, dar trebuie să punem informațiile într-o manieră cât se poate de specifică, în așa fel încât și un copil de 14 ani să poată să-și dea seama în linii mari ce presupune modelul nostru de business și care e esența afacerii noastre până la urmă. O altă resursă importantă pentru activitatea noastră a fost bugetul pentru reclame, da? Nu am pus aici resurse financiare. Resursele financiare sunt prea vagi, prea abstracte, adică ai nevoie de bani pentru orice. Dar mai specific, am nevoie de buget pentru reclame, da? Vreau să-mi fac reclamă și am nevoie de, 1000 de lei în fiecare lună, da? Toate elementele astea, partea de activități care le fac pentru optimizarea platformei, activitatea de vânzări la unul cu bazele sportive, reclamele plătite care le facem, angajații, programatorii, respectiv specialiștii în marketing, bugetul pentru reclame, toate lucrurile astea se transpun în niște costuri. Evident, ele mă costă ceva. Și costurile respective ajung în secțiunea de jos, da? La structura costurilor, unde le menționez ca și categorii momentan. Ele vor ajunge în buget și face fluxul de numerar, dar momentan le menționez doar ca și categorii generale importante, esențiale. Nu o să pun costul cu asigurările aici dacă e un cost care plătesc o dată pe an și mă costă 600 sau 800 de lei. E o cheltuială, sigur, poate să fie, dar nu e atât de relevantă și importantă pentru modelul nostru de business. Da? Aici trebuie să fie costurile cele mai importante, care noi trebuie să le acoperim lună de lună ca să putem să funcționăm corespunzător. Activitățile cheie și resursele cheie dau structura costurilor, da? Ele toate sunt legate, da? Cele două secțiuni de aici întotdeauna se vor închide sau revărsa în costurile cu activitatea. Și avem salariile, avem serviciile de cloud, da? Pentru că platforma e găzduită în cloud și sunt niște servicii destul de scumpe care trebuie scrutite lună de lună. Partea de parteneri cheie, la momentul respectiv, nu avem niciun fel de partener cheie. Nu avem parteneri strategici care să facem
vreun deal sau care să ne ajute dintr-un anumit punct de vedere. Ce s-a întâmplat? Am ieșit cu acest model de business în piață, da? Și am început să interacționăm cu oamenii, cu clienții, cu utilizatorii, cu administratorii și să colectăm din ce în ce mai mult feedback vis-a-vis de ceea ce fac. Și am dat seama că nu reușim să facem bani din toată povestea asta. După un anumit timp, am început să ne schimbăm modul sau să mai adăugăm și alte variante prin care să încercăm să facem bani. Dacă am văzut că administratorii sunt reticenți și nu vor să ne plătească din diferite motive, dacă am văzut că numărul utilizatorilor în platformă nu crește în ritmul în care ne-am dorit noi, ca după aceea să putem să le cerem și lor 5 lei, 10 lei pe lună pentru un abonament, atunci ne-am decis să pivotăm. Adică pivotarea asta nu înseamnă altceva decât să ne adaptăm la noul context și noile informații pe care le-am obținut, da? Și ce am zis? Am zis, ok, haide să încercăm să facem bani și din comisionare, da? Și să luăm 10% din tranzacții, serviciile noastre și plățile care se fac prin intermediul platformei. Ceea ce îmi schimbă modelul de business, îmi schimbă nu doar modul în care încasez, dar îmi schimbă și propoziția de valoare. Îmi adaug o propoziție nouă de valoare. De ce? Pentru că aceeași soluție pe care o am nu mai văd ca o soluție de administrare sau de gestionare a bazelor sportive, ci o vând ca o soluție care aduce clienți noi administratorilor. Iar administratorul mă plătește doar dacă are un grad de ocupare în creștere, da? Deci iată cum, prin simplu motiv că eu am adăugat o sursă de venituri sub formă de comision, am ajuns să rafinez și să redefinez oferta mea și propoziția de valoare. Modul în care reîmpachetez soluția mea pentru a răspunde unor nevoi și unor dorințe pe care le au cei din piață, da? Și se poate schimba un model de business fundamental schimbând modul în care ca să te adaptezi. Toate aceste cărămizi le reașezi și le delego, să zicem așa, da? Le reașezi și le potrivești într-o formă în care clientul se poate să urce pe ele sau se poate să ajungă la forma pe care și-o dorește. Am încercat și varianta asta și nu a fost una neapărat de mare succes și atunci am zis, ok, nu renunțăm la idee, da? Suntem deja 4 ani băgați în povestea asta, sigur că nu au fost și din alte motive, da? Dar am zis, nu renunțăm. Hai să mai încercăm ceva, hai să încercăm totuși să generăm niște venituri suficiente cât să ne dea că avem o șansă cu platforma asta. Nevoie există, nu mai aveam competitori în domeniu, eram primii pe piață, da? Dar totuși, de ce nu merge? Hai să vedem. Poate că o altă formă de a face bani ar putea să ne ajute. Atunci am zis, mergem într-un model de business cu reclamă. Permitem celor care își doresc să își pună un banner, să-și facă reclamă animatorilor și administratorilor care au conturi în platforma noastră. Modelul de business sau această propoziție de valoare, da, ar fi interesantă dacă am avea un număr în creștere de amatori și administratori, da? Și reclama celui care ar fi interesat să o facă, da, ar ajunge în ecranele unui număr cât mai mare de potențiali utilizatori. Prin faptul că am adăugat această reclamă, am creat, încă o dată, o nouă nuanță în modelul nostru de business. Practic, am mai adus în business o altă tipologie de client, un alt segment, și anume comercianții de echipamente sportive, pentru că ei erau cei mai interesați să ajungă cu reclamele în fața amatorilor și administratorilor de baze sportive, pentru că îți cumperi o minge, îți cumperi o rachetă de tenis, îți cumperi echipamentele de care ai nevoie pentru a face activitățile. Da? Iată cum, prin faptul că eu mi-am adăugat un nou model de încasare, da, reclamă, am adăugat un nou segment de piață
Și de asemenea, am început să mai adaug sau să mai rafinez și propoziția de valoare, oferta, ambalajul, modul în care eu mă prezint în fața clienților, da? Deja, ce fac, devine o platformă care ajută comercianții să plaseze produse utilizatorilor pe care avem noi, da? Deci, advertiserilor le oferiam exact posibilitatea de a ajunge cu mesajul la oameni care fac sport, da? Mai frecvent sau mai puțin frecvent. Și așa ar arăta modelul de business în timp, da? Într-un orizont de 4 ani de zile, sau cardurile care le vedeți cu verde închis, cu portocaliu, au fost adăugate în timp, da? Le-am păstrat și pe celelalte, pentru că funcționau sub o formă sau alta, dar nu erau neapărat super profitabile pentru noi. Da? N-am găsit modelul sau rețeta care să ne permită să ne dezvoltăm așa cum ne-am fi dorit. Da? Așa trebuie sau ar trebui, într-o manieră similară, să arate și modelul vostru de business astăzi și el să evolueze în următoarele luni de zile până să ajunge la forma aia la care să fie atât de bine optimizat și atât de bine să aibă o logică atât de clară în spate, încât voi deja să puteți să faceți pariuri mai sigure.